Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial la Art by Ella. În acest tutorial am să vă arăt o idee cu un iepuraș mai modern ce va aduce cadourile cu balonul. Pentru această idee am folosit următoarele materiale: minge de polistiren, carton, pânză de iută, fetru, pompoane și sârmă pentru a face susținerea la balon așa cum ne dorim. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Dacă v-a plăcut această idee, nu uitați să-mi spuneți părerea voastră în secțiunea de comentarii. Iar dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări. Ca de obicei, eu vă pup și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.